Suntem în aeroportul din Cebu, ne îndreptăm către ieșire. Hotelul pe care l-am rezervat este la circa 800 de metri de intrarea în aeroport. De la aeroport am închiriat, deci, un apartament pentru 1200 de pesos, cu bucătărie, cu tot, absolut. Prin Cebu City. Am venit la un grătar să mâncăm un grătar duminică pe 29 ianuarie 2023. Uite, și pe Irina face grătarul. Am ajuns la locul în care Magellan a făcut prima cruce în Filipine. El și cu preotul care îl urma. În 1521, aprilie 21. Cea mai veche biserică de pe timpul lui Magellan făcută. Deci aici este locul unde Magellan și cu preotul care îl urma în călătorii a montat, a făcut prima cruce în Filipine. Am trecut pe una dintre cele mai vechi străzi din Filipine și aici avem cea mai veche casă de pe timpul lui Magellan rămasă. Lucruri rămase de pe timpul lui Magellan. Culmea e că așa minunății au durat atâția ani. Le-au conservat bine și au rămas la fel de frumoase ca pe vremea lui Magellan. Yeah. The windows. See. O familie compusă dintre o spanioloaică și un chinez. Deci numai oameni de genul ăsta care erau foarte bogați puteau să construiască așa o casă pe care ați văzut-o. That's the size of the club. The pearl is around that. Și un puț rămas de pe timpul Yes, I saw. emigrației spaniole în Filipine. Yes, in Egypt. Like this, also something like this. You know,
So, Și gardul ăsta, o să râdeți, dar toți din timpurile străvechi este făcut. 1675.